mecanism electoral, un anumit sistem electoral la anul 2012. Că vă referiți la alegerile locale. Vom mai vedea dacă nu vor apărea anumite modificări legislative. În mod cert, după părerea mea, vor apare în legătură cu alegerile parlamentare. Dacă vom reuși să impunem votul obligatoriu, vom avea un anumit tip de situație. Dacă vom avea reglementări mult mai dure în ceea ce privește finanțarea campaniilor electorale, de asemenea, lucrurile ar putea să fie diferite. Și dacă vom avea, spre exemplu, un alt mecanism de alegere a parlamentarilor, eventual cu jumătate din locuri pe listă de partid și jumătate pe liste individuale, cu alegeri uninominale, așa cum este în Germania. Deci, sigur, răspunsul foarte corect al domnului Paru pentru o situație în care extrapolăm modelul și mecanismele de acum la anul 2012-2013, anii 2012 și 2013, dar eu cred că vom avea înțelepciunea necesară pentru a face niște modificări, astfel încât astfel de riscuri să nu mai apară pentru niciunul dintre partide. Înțeleg că militați pentru votul obligatoriu.